În comuna Peștișu Mic sunt tot mai mulți copii, lucru ce îi obligă pe cei din administrația locală să găsească soluții pentru ca ei să poată studia aici. Astfel, primarul Daniel Dobruțchi, alături de echipa din primărie, lucrează pentru a depune un proiect pe fonduri europene pentru construirea unei școli noi, cel mai probabil în Valea Nandrului. Mai avem în intenție să, și acum am avut câteva întâlniri și cu arhitectul și mai avem câteva lucruri de pus la punct acolo vis-a-vis de situația juridică a terenului. Avem în intenție să depunem proiect pentru o școală nouă, datorită faptului că s-au înmulțit copiii și chiar este necesar să avem un spațiu unde să-și desfășoare activitatea mult mai mare. În momentul de față am ajuns la o soluție de compromis. Am mai făcut o sală de clasă în căminul cultural, dar asta nu e o soluție și îmi doresc din tot sufletul să reușesc să depunem acest proiect, să fie aprobat și să putem să-l implementăm într-un termen cât se poate de scurt posibil. Discuția este, se pune problema între alegeri între Valea Nandrului și Nandru. Școala este în Valea Nandrului, acolo avem o problemă cu terenul, vedem ce soluție vom găsi. Deși de preferat ar fi să rămână în Valea Nandrului, dacă nu se poate, important e să avem o școală nouă pe raza comunei și la standardele de astăzi.